Capitolul 7. Răspunderea contravențională. Articolul 95, alineatul 1. Încălcarea dispozițiilor prezentei ordonanțe de urgență, altele decât cele care întrunesc elementele constitutive ale unei infracțiuni, constituie contravenție și se sancționează cu avertisment ori cu amendă, ca sancțiune principală și, după caz, cu una dintre sancțiunile contravenționale complementare, prevăzute la articolul 96, alineatul 2. Alineatul 2. Avertismentul constă în atenționarea verbală sau scrisă a contravenientului, însoțită de recomandarea de a respecta dispozițiile legale. Alineatul 4. Sancțiunile contravenționale prevăzute la alineatul 1 se stabilesc și se aplică contravenienților, persoane fizice ori juridice. Articolul 96, alineatul 1. Sancțiunile contravenționale complementare au ca scop înlăturarea unei stări de pericol și preîntâmpinarea săvârșirii altor fapte interzise de lege și se aplică prin același proces verbal prin care se aplică și sancțiunea principală a amenzii sau avertismentului. Alineatul 2. Sancțiunile contravenționale complementare sunt următoarele: a. Aplicarea punctelor de penalizare. B. Suspendarea exercitării dreptului de a conduce pe timp limitat. C. Confiscarea bunurilor destinate săvârșirii contravențiilor prevăzute în prezenta ordonanță de urgență, ori folosite în acest scop. D. Imobilizarea vehiculului. E. Radierea din oficiu a înmatriculării sau înregistrării vehiculului, în cazurile prevăzute la articolul 17, alineatul 4. Alineatul 3. Pentru încălcarea unor norme la regimul circulației, pe lângă sancțiunea principală sau, după caz, una dintre sancțiunile contravenționale complementare prevăzute la alineatul 2 lit. C, D și F, în cazurile prevăzute la articolul 108, alineatul 1, se aplică și un număr de 2, 3, 4 sau 6 puncte de penalizare. Alineatul 4. În cazul cumulului de 15 puncte de penalizare, suspendarea exercitării dreptului de a conduce se dispune de către șeful poliției rutiere din județul sau municipiul București, care îl are în evidență pe titularul permisului de conducere. Alineatul 5. Confiscarea se dispune de către poliția rutieră prin procesul verbal de constatare a contravenției, odată cu aplicarea sancțiunii amenzii. Alineatul 6. Sunt supuse confiscării a mijloacele speciale de avertizare luminoase și sonore deținute, montate și folosite pe alte autovehicule decât cele prevăzute la articolul 32, alineatul 2 și 3. B. Dispozitivele care perturbă funcționarea mijloacelor tehnice de supraveghere a traficului. C. Plăcuțele cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare care nu corespund standardelor în vigoare și care sunt montate pe vehicule. Alineatul 7. Imobilizarea unui vehicul constă în scoaterea acestuia în afara părții carosabile, pe acostament sau cât mai aproape de marginea drumului, și punerea lui în imposibilitate de mișcare prin folosirea unor dispozitive tehnice sau a altor mijloace de blocare. Alineatul 8. Imobilizarea unui vehicul se dispune de către polițistul rutier ca urmare a săvârșirii de către conducătorul acestuia a uneia dintre faptele prevăzute la articolul 117 alineatul 1, articolul 97 alineatul 1. În cazurile prevăzute în prezenta ordonanță de urgență, polițistul rutier dispune și una dintre următoarele măsuri tehnico-administrative: a. Reținerea permisului de conducere și sau a certificatului de înmatriculare, ori de înregistrare sau, după caz, a dovezii înlocuitoare acestora. B. Retragerea permisului de conducere, a certificatului de înmatriculare sau înregistrare, ori a plăcuțelor cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare. C. Anularea permisului de conducere. D. Ridicarea vehiculelor staționate neregulamentar. Alineatul 2. Reținerea permisului de conducere ori a certificatului de înmatriculare sau de înregistrare se face de către polițistul rutier, de regulă odată cu constatarea faptei, eliberându-se titularului o dovadă înlocuitoare cu sau fără drept de circulație. Alineatul 3. Perioada în care titularul permisului de conducere nu are dreptul de a conduce un autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai, se consideră perioadă de suspendare a exercitării dreptului de a conduce. Alineatul 4. Retragerea permisului de conducere se dispune de către poliția rutieră,
dacă titularul acestuia a fost declarat inapt pentru a conduce vehicule pe drumurile publice de către o unitate de asistență medicală autorizată. Alineatul 5. Anularea permisului de conducere se dispune de către poliția rutieră pe a cărei rază de competență s-a produs una dintre faptele prevăzute la articolul 114. Alineatul 6. Procedura aplicării măsurilor tehnico-administrative se stabilește prin regulament. Articolul 98, alineatul 1. Amenziile contravenționale se stabilesc în cuantumul determinat de valoarea numărului punctelor amendă aplicate. Alineatul 2. Un punct amendă reprezintă valoric 10% din salariul minim brut pe economie, stabilit prin hotărârea guvernului. Alineatul 3. Contravențiilor prevăzute în prezenta ordonanță de urgență, li se stabilesc clase de sancțiuni cărora le corespunde un număr de puncte amendă, în funcție de gravitatea faptelor și de pericolul social pe care acestea îl prezintă. Alineatul 4. Clasele de sancțiuni sunt următoarele: A. Clasa 1, 2 sau 3 puncte amendă; B. Clasa a doua, 4 sau 5 puncte amendă; C. Clasa a treia, de la 6 la 8 puncte amendă; D. Clasa a patra, de la 9 la 20 puncte amendă; E. Clasa a cincea, de la 21 la 100 puncte amendă. Alineatul 5. Contravențiile prevăzute la clasa a 5 de sancțiuni se aplică persoanelor juridice. Articolul 99, alineatul 1. Constituie contravenții și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa 1 de sancțiuni următoarele fapte săvârșite de către persoane fizice. 1. Conducerea unui autovehicul în mod nejustificat cu o viteză cu cel puțin 10 km pe oră sub limita minimă obligatorie, stabilită pe tronsonul de drum respectiv. 2. Nerespectarea obligației de semnalizare a manevrei de schimbare a direcției de mers. 3. Nerespectarea de către pietoni a normelor privind circulația pe drumurile publice. 4. Neîndeplinirea obligației proprietarului sau a utilizatorului de autovehicul și tractor agricol sau forestier de a solicita documentul de constatare a avariilor produse acestuia în alte împrejurări decât în urma unui accident de circulație. 5. Nerespectarea normelor privind circulația pe drumurile publice de către conducătorii coloanelor militare, ai grupurilor organizate autorizate și cortegiilor. 6. Nerespectarea semnificației semnalului luminos intermediar, de forma uneia sau a unor săgeți de culoare galbenă ori albă, cu vârful orientat în jos spre dreapta, care anunță schimbarea semnalului de culoare verde în cazul benzilor cu circulație reversibilă. 7. Conducerea unui vehicul avariat peste termenul de 30 de zile, de la data eliberării documentului de constatare a avariei. 8. Nerespectarea obligației pasagerilor aflați într-un autovehicul și tractor agricol sau forestier de a purta în timpul deplasării pe drumurile publice centura sau dispozitivele de siguranță omologate. 9. Nerespectarea obligației de către persoana transportată pe motocicletă sau pe moped de a purta, în timpul deplasării pe drumurile publice, casca de protecție omologată. 10. Nerespectarea obligației conducătorului de vehicul de a lăsa liber traseul tramvaiului la apropierea acestuia, când drumul are o singură bandă. 11. Nerespectarea regulilor de circulație de către conducătorii de animale. 20. Nerespectarea obligației de a aplica semnul distinctiv pe autovehicule și tractoare agricole sau forestiere conduse de persoane care au mai puțin de un an vechime de la dobândirea permisului de conducere. 3. Lăsarea liberă în timpul conducerii a volanului, ghidonului sau a manetei de comandă a vehiculului. 14. Nerespectarea de către pasageri sau călătoria obligațiilor ce le revin atunci când se află în vehicule. 15. Nerespectarea semnificației culorii galbene a semaforului. 16. Conducerea unui vehicul ale cărui plăcuțe cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare sunt deteriorate, murdare, ori acoperite cu gheață sau zăpadă de natură, a împiedica identificarea numărului de înmatriculare sau de înregistrare. 17. Conducerea unui vehicul pe ale cărui plăcuțe cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare sunt aplicate folii sau alte dispozitive care nu permit citirea numărului de înmatriculare, ori plăcuțele nu corespund standardelor în vigoare. 18. Conducerea pe drumurile publice a unui vehicul cu defecțiuni tehnice, altele decât cele prevăzute la articolul 102, alineatul 3, lit. B, ori care are lipsă unul sau mai multe elemente de caroserie, sau aceasta este deteriorată vizibil. Alineatul 2.
Amenda contravențională prevăzută la alineatul 1 se aplică și conducătorului de autovehicul, tractor agricol sau forestier, ori tramvai care săvârșește o faptă pentru care se aplică 2 puncte de penalizare, conform articolul 108, alineatul 1, lit A. Articolul 100, alineatul 1. Constituie contravenții și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa a doua de sancțiuni următoarele fapte săvârșite de persoane fizice. 1. Nerespectarea semnalelor polițiștilor de frontieră în punctele de trecere a frontierei de stat a României, ale îndrumătorilor de circulație ai Ministerului Apărării Naționale, ale organelor fiscale din cadrul Agenției Naționale de Administrare Fiscală, ale agenților de cale ferată, ale persoanelor desemnate pentru dirijarea circulației, pe sectoarele de drum pe care se execută lucrări de reabilitare a acestora, precum și cele ale patrulelor școlare de circulație și ale nevăzătorilor. 2. Nerespectarea regulilor de utilizare a mijloacelor de avertizare sonoră de către conducătorii de vehicule, cu excepția celor care conduc autovehicule prevăzute la articolul 32, alineatul 2, litera A și B. 3. Nerespectarea semnificației indicatoarelor și marcajelor de obligare. 4. Neîndeplinirea obligației de a solicita autorității competente, în termenul prevăzut de lege, eliberarea unui nou permis de conducere sau certificat de înmatriculare, ori de înregistrare, în cazul în care acestea au fost declarate furate, pierdute, deteriorate sau nu mai corespund din punctul de vedere al formei și conținutului celor în vigoare. 5. Lipsa dotărilor specifice la autovehiculele și tractoarele agricole sau forestiere, destinate învățării conducerii auto, prevăzute în reglementările în vigoare. 6. Conducerea unui autovehicul și tractor agricol sau forestier, care are montate anvelope cu alte dimensiuni sau caracteristici decât cele prevăzute în certificatul de înmatriculare sau de înregistrare, ori sunt uzate peste limita admisă. 7. Conducerea unui autovehicul și tractor agricol sau forestier, care, în mers sau staționare, poluează fonic sau emană noxe peste limita legal admisă. 8. Nerespectarea traseelor stabilite de poliția rutieră pentru pregătirea practică sau susținerea examenului pentru obținerea permisului de conducere. 9. Nerespectarea obligației de a circula pe un singur șir, indiferent de direcția de deplasare, într-o intersecție în care circulă și tramvaie și de a lăsa liber traseul tramvaiului atunci când spațiul dintre șina din dreapta și trotuar nu permite circulația pe două șiruri. 9. Nerespectarea obligației de a circula pe un singur șir, indiferent de direcția de deplasare, într-o intersecție în care circulă și tramvaie și de a lăsa liber traseul tramvaiului atunci când spațiul dintre șina din dreapta și trotuar nu permite circulația pe două șiruri. 11. Nerespectarea obligației ce revine conducătorului de motocicletă sau moped de a avea în funcțiune în timpul zilei luminile de întâlnire în circulația pe drumurile publice. 12. Neutilizarea echipamentului de protecție avertizare fluorescent reflectorizant de către persoana care execută lucrări în zona drumului public sau de către agentul de cale ferată care asigură trecerea la nivel. 3. Conducerea unui autovehicul și tractor agricol sau forestier care nu este dotat cu trusă medicală, triunghiuri reflectorizante și stingător pentru incendii omologate. Alineatul 2. Amenda contravențională prevăzută la alineatul 1 se aplică și conducătorului de autovehicul, tractor agricol sau forestier, ori tramvai care săvârșește o faptă pentru care se aplică 3 puncte de penalizare, conform articolul 108, alineatul 1, litera B. Alineatul 3. Constituie contravenție și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa a doua de sancțiuni și cu aplicarea sancțiunii contravenționale complementare a suspendării exercitării dreptului de a conduce pentru o perioadă de 30 de zile săvârșirea de către conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier, ori tramvai a următoarelor fapte. A. Depășirea coloanelor de vehicule oprite la culoarea roșie a semaforului sau la trecerile la nivel, cu calea ferată, pe neacordarea priorității de trecere pietonilor angajați în traversarea regulamentară a drumului public prin locurile special amenajate și semnalizate, aflați pe sensul de deplasare a autovehiculului, tractorului agricol sau forestier ori tramvai.
C. Neacordarea priorității de trecere vehiculelor care au acest drept. D. Nerespectarea semnificației culorii roșii a semaforului. E. Nerespectarea regulilor privind depășirea. F. Nerespectarea semnalelor, indicațiilor și dispozițiilor polițistului rutier aflat în exercitarea atribuțiilor de serviciu. G. Neprezentarea la unitatea de poliție competentă pe raza căreia s-a produs un accident de circulație, din care au rezultat numai pagube materiale, cu excepția cazurilor prevăzute la articolul 79, alineatul 2. Articolul 101, alineatul 1. Constituie contravenții și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa a 3-a de sancțiuni următoarele fapte săvârșite de persoane fizice. 1. Cu conducerea unui autovehicul și tractor agricol sau forestier, cu permis de conducere a cărui valabilitate a expirat. 3. Conducerea unui autovehicul de către o persoană cu domiciliul în România, care nu a preschimbat permisul de conducere obținut în alt stat, în termenul prevăzut de lege expirat. 4. Neîndeplinirea obligațiilor de preschimbare a certificatului de înmatriculare sau de înregistrare a autovehiculului și tractorului agricol sau forestier, ori remorcii, în cazurile prevăzute de lege. 5. Nepăstrarea distanței laterale suficiente față de vehiculul care circulă din sens opus. A 6. Nerespectarea de către conducătorul de vehicul a semnificației, indicatoarelor și marcajelor de interzicere sau restricție, ori a celor temporare, cu excepția celor care interzic accesul sau depășirea care se încadrează în altă clasă de sancțiuni. 7. Nerespectarea obligației de a permite părăsirea intersecției conducătorului vehiculului rămas în interiorul acesteia. 8. Nerespectarea normelor privind circulația bicicletelor. 7. Nereducerea vitezei în cazurile prevăzute de regulament. 10. Montarea la autovehicul și tractor agricol sau forestier, remorcă sau tramvai a luminilor de altă culoare sau intensitate, a altor lumini ori dispozitive de avertizare sonoră sau accesorii, ori modificări neomologate. 11. Circulația cu un autovehicul și tractor agricol sau forestier, remorcă sau tramvai cu defecțiuni la sistemul de iluminare sau de avertizare sonoră, ori când acestea lipsesc. 12. Nerespectarea regulilor în cazul imobilizării involuntare în pasaje subterane și tuneluri. 3. Nerespectarea regulilor privind transportul persoanelor și al obiectelor în sau pe vehicule. 14. Pornirea de pe loc a autovehiculului sau tramvaiului cu ușile deschise. Circulația cu ușile deschise, ori deschiderea acestora în timpul mersului. Deschiderea ușilor autovehiculului atunci când acesta este oprit sau staționat, fără asigurarea că nu se pune în pericol siguranța deplasării celorlalți participanți la trafic. 15. Oprirea autovehiculelor destinate transportului public de persoane în alte locuri decât în stațiile semnalizate ca atare. 16. Nerespectarea regulilor privind circulația pe benzi. 17. Conducerea pe drumurile publice a vehiculelor cu două roți, fără a se asigura contactul cu partea carosabilă pe ambele roți. 18. Nerespectarea obligației conducătorului de vehicul de a avea asupra sa documentele prevăzute la articolul 35 alineatul 2. Alineatul 2. Amenda contravențională prevăzută la alineatul 1 se aplică și conducătorului de autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai care săvârșește o faptă pentru care se aplică 4 puncte de penalizare, conform articolul 108 alineatul 1, litera C. Alineatul 3. Constituie contravenție și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa a 3-a de sancțiuni și cu aplicarea sancțiunii contravenționale complementare a suspendării dreptului de a conduce pentru o perioadă de 60 de zile, săvârșirea de către conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai a următoarelor fapte: nerespectarea regulilor privind prioritatea de trecere, depășirea sau trecerea la culoarea roșie a semaforului, dacă prin aceasta s-a produs un accident de circulație, din care au rezultat avarierea unui vehicul sau alte pagube materiale. B. Nerespectarea interdicției temporare de circulație instituite pe un anumit segment de drum public. C. Nerespectarea regulilor de circulație la trecerea unei coloane oficiale sau intercalarea într-o astfel de coloană. D. Circulația pe sens opus, cu excepția cazurilor în care se efectuează regulamentar manevra de depășire. Articolul 102 alineatul 1.
constituie contravenții și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa a 4-a de sancțiuni următoarele fapte săvârșite de persoane fizice. 1. Conducerea pe drumurile publice a unui vehicul care nu corespunde din punct de vedere tehnic sau al cărui termen de valabilitate a inspecției tehnice periodice a expirat. 3. Conducerea unui vehicul cu tracțiune animală neînregistrat. 4. Neefectuarea radierii vehiculelor din evidență în cazurile și termenele prevăzute de lege. 5. Conducerea unui autovehicul destinat transportului public de persoane sau de mărfuri, fără a deține atestatul profesional. 6. Neefectuarea verificării medicale periodice. 8. Deținerea simultană a 2 permise de conducere naționale, dintre care unul eliberat de o autoritate competentă străină. 9. Lipirea de afișe, inscripții sau înscrisuri pe indicatoarele sau dispozitivele ce servesc la semnalizarea rutieră, inclusiv pe suporturile acestora. 10. Deținerea, montarea sau folosirea în circulația pe drumurile publice a mijloacelor speciale de avertizare sonoră sau luminoasă pe vehiculele care nu au acest drept. 11. Deținerea, montarea sau folosirea în circulația pe drumurile publice a dispozitivelor care perturbă funcționarea normală a dispozitivelor de măsurare a vitezei. 12. Folosirea nejustificată a mijloacelor speciale de avertizare luminoase sau sonore de către conducătorii autovehiculelor care au regim de circulație prioritară. 14. Necomunicarea de către proprietarul sau utilizatorul unui vehicul, la solicitarea poliției rutiere, a identității persoanei căreia i-a încredințat vehiculul spre a fi condus. 15. Neîndeplinirea obligațiilor ce îi revin conducătorului de vehicule care efectuează transport public de persoane sau de mărfuri. 16. Nerespectarea obligațiilor ce revin conducătorilor de vehicule cu tracțiune animală. 17. Nerespectarea dispozițiilor articolul 74 privind circulația pe autostrăzi. 19. Efectuarea transportului de mărfuri sau persoane cu autovehicule și tractoare agricole sau forestiere și remorci care circulă în baza autorizației pentru probe. 20. Conducerea unui autovehicul și tractor agricol sau forestier care circulă în baza autorizației pentru probe în afara județului sau a municipiului București, în raza căruia își are sediul titularul autorizației. 21. Nerespectarea semnificației luminii roșii a dispozitivelor instalate pentru semnalizarea benzilor cu circulație reversibilă. 22. Săvârșirea de către conducătorii de vehicule sau pasagerii acestora de gesturi obscene, proferarea de injurii, adresarea de expresii jignitoare sau vulgare participanților la trafic. 23. Aruncarea, lăsarea ori abandonarea pe drumul public de obiecte materiale, substanțe sau vehicule după caz. 24. Nerespectarea regulilor privind remorcarea vehiculelor. 25. Neprezentarea, în mod nejustificat, în termenul stabilit la unitatea de poliție rutieră la care au fost invitate pentru soluționarea oricărei probleme legate de calitatea de participant la trafic sau de proprietar, ori utilizator de vehicul. 26. Pătrunderea pe drumurile publice modernizate, cu un vehicul care are pe roți sau pe caroserie noroi, ce se depune pe partea carosabilă, ori din care cad sau se scurg produse, substanțe sau materiale ce pun în pericol siguranța circulației. 27. Transportul animalelor pe locurile din fața ale vehiculelor. 28. Conducerea autovehiculului pe drumurile publice acoperite cu zăpadă, gheață sau polei, fără ca acesta să fie dotat cu anvelope de iarnă, iar în cazul autovehiculului de transport, marfă cu o masă totală maximă, autorizată mai mare de 3,5 tone, și al autovehiculului de transport persoane cu mai mult de 9 locuri pe scaune, inclusiv cel al conducătorului auto, fără ca acestea să fie echipate cu anvelop de iarnă pe roțile axelor de tracțiune, sau fără a avea montate pe aceste roți lanțuri sau alte echipamente antiderapante certificate. 29. Neaplicarea în partea din spate a unui autovehicul și tractor agricol sau forestier înmatriculat într-un stat care nu este semnatar al Convenției asupra circulației rutiere, a semnului distinctiv al statului care a efectuat înmatricularea. 31. Lovirea, deteriorarea sau ocolirea porților de gabarit instalate înaintea trecerii la nivel cu calea ferată. 32. Lovirea și sau deteriorarea pasajelor superioare de pe drumurile publice prin nerespectarea gabaritului de liberă trecere semnalizat corespunzător.
33. Montarea pe autovehicul a unui sistem antifurt sonor, a cărui durată a semnalului depășește mai mult de 1 minut consecutiv, iar intensitatea semnalului depășește pragul fonic prevăzut de lege. 34. Neaplicarea, în partea din spate a vehiculului care efectuează transport public de persoane sau de mărfuri, a indicatorului cu limitele de viteză admise pentru categoria din care face parte vehiculul condus. 35. Aplicarea tratamentelor chimice sau a foliilor pe parbriz, lunetă sau pe geamurile laterale, cu excepția celor omologate sau certificate de către autoritatea competentă și care sunt marcate corespunzător. 36. Aplicarea de afișe, reclame publicitare, înscrisuri sau accesorii pe parbriz, lunetă sau geamurile laterale care restrâng sau estompează vizibilitatea sub limita legal admisă, ori împiedică sau diminuează eficacitatea dispozitivelor de iluminare și semnalizare luminose ori sitirea numărului de înmatriculare. 37. Încălcarea obligațiilor referitoare la circulația pe drumurile publice a vehiculelor care transportă produse sau mărfuri periculoase, ori a vehiculelor cu masa sau gabaritul depășit. 38. Nerespectarea obligației de comunicare prevăzute la articolul 80.1 și la articolul 81 alineatul 3 sau comunicarea de date inexacte ori incomplete. Alineatul 2. Amenda contravențională prevăzută la alineatul 1 se aplică și conducătorului de autovehicul, tractor agricol sau forestier, ori tramvai care săvârșește o faptă pentru care se aplică 6 puncte de penalizare, conform articolul 108 alineatul 1 litera D. Alineatul 3. Constituie contravenție și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa Parfurt de sancțiuni și cu aplicarea sancțiunii complementare a suspendării exercitării dreptului de a conduce pentru o perioadă de 90 de zile, săvârșirea de către conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai următoarelor fapte. A. Conducerea sub influența băuturilor alcoolice, dacă fapta nu constituie, potrivit legii, infracțiune. B. Conducerea vehiculului cu defecțiuni grave la sistemul de frânare sau la mecanismul de direcție, constatate de poliția rutieră împreună cu specialiștii registrului auto român. C. Neoprirea la trecerea la nivel cu calea ferată, când barierele sau semibarierele sunt coborâte ori în curs de coborări, sau când semnalele cu lumini roșii sau sonore sunt în funcțiune. E. Depășirea cu mai mult de 50 km pe oră a vitezei maxime admise pe sectorul de drum respectiv și pentru categoria din care face parte autovehiculul condus, constatată, potrivit legii, cu mijloace tehnice omologate și verificate metrologic. Articolul 103 alineatul 1. Suspendarea exercitării dreptului de a conduce autovehicule și tractoare agricole sau forestiere se dispune: a. Pentru o perioadă de 30 de zile, dacă titularul permisului de conducere a săvârșit contravenții care cumulează 15 puncte de penalizare. B. Pentru o perioadă de 60 de zile, dacă titularul permisului de conducere cumulează din nou cel puțin 15 puncte de penalizare în următoarele 12 luni de la data expirării ultimei suspendări a exercitării dreptului de a conduce. C. Pentru o perioadă de 90 de zile când fapta conducătorului de autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai, a fost urmărită ca infracțiune la regimul circulației pe drumurile publice, precum și în cazul accidentului de circulație din care a rezultat decesul sau vătămarea corporală a unei persoane și instanța de judecată sau procurorul a dispus clasarea, renunțarea la urmărirea penală, renunțarea la aplicarea pedepsei sau amânarea aplicării pedepsei, dacă pentru regula de circulație încălcată prezenta ordonanță de urgență prevede suspendarea exercitării dreptului de a conduce. Alineatul 1.1. În situația prevăzută la alineatul 1 litera C, suspendarea exercitării dreptului de a conduce autovehicule, tractoare agricole sau forestiere ori tramvaie, se dispune de către șeful poliției rutiere pe raza căreia a fost săvârșită fapta. Alineatul 2. În cazul în care conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai săvârșește, într-un interval de 2 luni de la data restituirii permisului de conducere,
Din nou o nouă faptă prevăzută la articolul 100, alineatul 3, articolul 101, alineatul 3 și articolul 102, alineatul 3. Perioada de suspendare se majorează cu încă 30 de zile. Alineatul 3. În cazurile prevăzute la alineatul 1 și 2, hotărârea de suspendare a exercitării dreptului de a conduce se comunică titularului de către Serviciul Poliției Rutiere, care are în evidență contravenientul, în termen de 10 zile de la data constatării ultimei contravenții. Alineatul 4. Punctele de penalizare se anulează la împlinirea termenului de 6 luni de la data constatării contravenției. Alineatul 5. Suspendarea exercitării dreptului de a conduce anulează toate punctele de penalizare acumulate până în acel moment. Alineatul 6. În cazurile prevăzute la alineatul 1, contravenientul este obligat să se prezinte la unitatea de poliție pe raza căreia domiciliază sau își are reședința în sensul articolul 23.1 alineatul 2, ori, după caz, locuiește, în situația persoanelor aflate la studii în România, în termen de 5 zile de la primirea înștiințării scrise, pentru a preda permisul de conducere. Alineatul 7. Neprezentarea contravenientului în termenul prevăzut la alineatul 6, în mod nejustificat, atrage majorarea cu 30 de zile a duratei de suspendare a exercitării dreptului de a conduce, prevăzută la alineatul 1, litera A și B. Alineatul 8. În situația în care autoritatea emitentă a permisului de conducere a sesizat instanța de judecată potrivit articolul 114, alineatul 1, litera E, autoritatea emitentă a permisului de conducere va dispune prin ordin suspendarea exercitării dreptului de a conduce autovehicule, suspendare ce operează până la rămânerea definitivă și irevocabilă a hotărârii judecătorești. În acest caz, titularul este obligat să se prezinte la unitatea de poliție pe raza căreia domiciliază, are reședința sau, după caz, locuiește, în situația persoanelor aflate la studii în România, în termen de 5 zile de la comunicarea ordinului, pentru a preda permisul de conducere. Articolul 104, alineatul 1. La cererea titularului permisului de conducere, perioadele de suspendare se reduc de către șeful Poliției Rutiere a județului sau a municipiului București, pe raza căreia a fost săvârșită fapta, ori de către șeful Poliției Rutiere din Inspectoratul General al Poliției Române. Articolul 104.1, alineatul 1. În cazul săvârșirii a 2 sau a mai multor contravenții care atrag și suspendarea exercitării dreptului de a conduce, constatate prin același proces verbal, perioada de suspendare se calculează prin însumarea perioadelor prevăzute pentru fiecare faptă, fără ca aceasta să depășească 90 de zile. Alineatul 2. Când o persoană căreia i-a fost reținut permisul de conducere pentru o faptă prevăzută, cu suspendarea exercitării dreptului de a conduce, săvârșește, în perioada în care are drept de circulație, o nouă contravenție pentru care se dispune suspendarea exercitării dreptului de a conduce, se aplică suprapunerea perioadelor de suspendare dispuse pentru fiecare contravenție. Alineatul 3. Dacă o persoană căreia i-a fost reținut permisul de conducere pentru o faptă prevăzută cu suspendarea exercitării dreptului de a conduce, săvârșește, în perioada în care are drept de circulație, în timpul valabilității dovezii de reținere a permisului de conducere, o nouă contravenție pentru care se dispune suspendarea exercitării dreptului de a conduce, se aplică distinct perioade de suspendare pentru fiecare contravenție. Alineatul 4. Prevederile alineatul 2 și 3 se aplică și în cazul suspendării exercitării dreptului de a conduce prevăzut la articolul 103 alineatul 1 litera C. Alineatul 2. Perioada de suspendare a exercitării dreptului de a conduce se reduce, la cererea titularului dacă sunt îndeplinite cumulativ următoarele condiții. A. A fost declarat admis la testul de verificare a cunoașterii regulilor de circulație. B. A obținut permisul de conducere cu cel puțin un an înainte de săvârșirea faptei. Alineatul 3. Perioada de suspendare a exercitării dreptului de a conduce se reduce la 30 de zile, la cererea titularului, pentru săvârșirea de către conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier, ori tramvai a faptelor prevăzute la articolul 101 alineatul 3,
articolul 102 alineatul 3, litera A și articolul 103 alineatul 1, litera C. Pentru fapta prevăzută la articolul 102 alineatul 3, litera E, perioada de suspendare se reduce la 30 de zile, la cererea titularului. A. Dacă depășirea vitezei maxime admise pe sectorul de drum respectiv și pentru categoria din care face parte autovehiculul condus este cu 70 km pe oră. B. Dacă depășirea vitezei maxime admise pe sectorul de drum respectiv și pentru categoria din care face parte autovehiculul condus este cu mai mult de 70 km pe oră, doar dacă fapta a fost săvârșită o singură dată în 12 luni. Alineatul 4. Perioada de suspendare a exercitării dreptului de a conduce se reduce la 45 de zile, la cererea titularului, în cazul prevăzut la articolul 103 alineatul 2 și la articolul 118 alineatul 5. Alineatul 5. Dispozițiile alineatul 3 și 4 se aplică în mod corespunzător și cazului prevăzut la articolul 1041 alineatul 1, în situația în care faptele respective fac parte din cele prevăzute la articolul 101 alineatul 3, articolul 102 alineatul 3 litera A și E, articolul 103 alineatul 1 litera C, articolul 103 alineatul 2 și articolul 110 alineatul 5. Alineatul 6. Conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai nu beneficiază de reducerea perioadei de suspendare a exercitării dreptului de a conduce dacă a. acumulat din nou cel puțin 15 puncte de penalizare în următoarele 12 luni de la data expirării ultimei suspendări a exercitării dreptului de a conduce. B. A fost implicat într-un accident de circulație din care au rezultat numai pagube materiale, iar rezultatul testării aerului expirat sau al probelor biologice a stabilit că a condus vehiculul în timp ce se află sub influența alcoolului. C. Sancțiunea contravențională complementară s-a dispus ca urmare a neopririi la trecerea la nivel cu calea ferată, când barierele sau semibarierele sunt coborâte, ori în curs de coborâre sau când semnalele cu lumini roșii și sau sonore sunt în funcțiune. Articolul 105 constituie contravenții și se sancționează cu amenda prevăzută în clasa AA5 de sancțiuni următoarele fapte săvârșite de către persoane juridice. 1. Nesemnalizarea sau semnalizarea necorespunzătoare a drumului public sau a trecerilor la nivel cu calea ferată, conform standardelor în vigoare. Neînlăturarea obstacolelor care împiedică vizibilitatea conducătorilor de vehicule la trecerile la nivel cu calea ferată. 2. Neîndeplinirea obligațiilor de instalare a mijloacelor de semnalizare rutieră, precum și a dispozitivelor speciale de acest fel. 3. Nesemnalizarea sau semnalizarea necorespunzătoare, conform standardelor în vigoare, a obstacolelor sau lucrărilor aflate în zona drumului public. 4. Neasigurarea stării de viabilitate a părții carosabile potrivit standardelor în vigoare, precum și neluarea măsurilor de înlăturare a obstacolelor aflate pe partea carosabilă. 5. Amplasarea în zona drumului public de dispozitive care pot fi confundate cu indicatoarele, ori instalațiile care servesc la semnalizarea rutieră, ori realizarea de construcții sau instalații, ori crearea de alte obstacole de natură, să le limiteze vizibilitatea sau eficacitatea. 6. Instituirea de restricții de circulație pe drumurile publice, fără autorizația administratorului drumului și avizul poliției rutiere. 7. Nerespectarea termenelor și condițiilor stabilite de administratorul drumului public și de poliția rutieră privind amplasarea și executarea de lucrări în zona drumului public. 8. Nerespectarea obligațiilor de către executant sau, după caz, beneficiar ca, după terminarea lucrărilor în partea carosabilă, acostament sau trotuar, să readucă drumul public cel puțin la starea inițială. 9. Neîndeplinirea obligațiilor ce le revin, potrivit normelor legale, în legătură cu vehiculele și conducătorii acestora. 10. Necomunicarea în termen, la cererea poliției rutiere, a identității persoanei căreia i-a încredințat vehiculul pentru a fi condus pe drumurile publice. 11. Lipsa dotărilor specifice obligatorii pentru admiterea și menținerea în circulație a vehiculelor. 12.
neasigurarea însoțirii deplasării vehiculelor care efectuează transport de mărfuri sau produse periculoase, precum și a celor cu mase sau gabarite depășite. 13. Nerespectarea obligației de a echipa personalul de execuție a lucrărilor în zona drumului public cu echipamente de protecție avertizare fluorescent reflectorizant. 14. Amplasarea stațiilor mijloacelor de transport public de persoane fără avizul poliției rutiere. 15. Nerespectarea obligațiilor de a efectua orele de educație rutieră în unitățile de învățământ. 16. Practicarea actelor de comerț pe trotuar, pe acostament sau pe partea carosabilă, iar în afara localităților în zona de siguranță a drumului public. 17. Refuzul nejustificat de a înmatricula sau de a înregistra un vehicul, ori de a elibera plăcuțele cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare, ori de a menționa în certificatul de înmatriculare datele de identificare a utilizatorului. 18. Neîndeplinirea, de către proprietarul sau deținătorul mandatat al vehiculului, a obligației de a solicita autorității competente înscrierea în certificatul de înmatriculare sau de înregistrare a datelor de identificare a utilizatorului. 19. Neîndeplinirea obligațiilor ce revin organizatorilor întrecerilor, autorizate de a lua toate măsurile necesare pentru desfășurarea în siguranță a acestora, precum și pentru protecția celorlalți participanți la trafic. 20. Neîndeplinirea obligației, de către autoritățile publice locale, de a efectua amenajări rutiere destinate circulației pietonilor, bicicliștilor, vehiculelor cu tracțiune animală și calmării traficului, precum și nesemnalizarea sau semnalizarea necorespunzătoare a acestora. 21. Încredințarea unui vehicul destinat transportului public de persoane sau de mărfuri pentru a fi condus pe drumurile publice de către un conducător de autovehicul sau tramvai care nu are atestat profesional. 22. Dispunerea efectuării transportului de mărfuri și produse periculoase sau a vehiculelor cu masa și sau gabaritul depășit, fără autorizație specială, emisă în condițiile legii, ori pe alte trasee, decât cele stabilite de autoritatea competentă. 23. Neîndeplinirea obligației de înștiințare a poliției rutiere, de pe a cărei rază de competență pleacă transportul de mărfuri sau produse periculoase cu privire la traseul stabilit și localitatea de destinație. 24. Neîndeplinirea obligației de către autoritățile administrației publice locale de a amenaja drumuri laterale în condițiile articolul 71, alineatul 2. 25. Nerespectarea obligației administratorului drumului public sau autorității publice locale de a executa sau, după caz, de a desființa amenajările rutiere în termenul stabilit împreună cu poliția rutieră. 26. Punerea în aplicare a planurilor de urbanism generale, zonale sau de detaliu, fără ca acestea să fie avizate în prealabil de către administratorul drumului public și poliția rutieră. 27. Încălcarea dispozițiilor legale privind efectuarea de modificări și completări în certificatul de înmatriculare sau de înregistrare, ori în cartea de identitate a vehiculului, precum și verificarea tehnică periodică a acestuia, fără solicitarea prezentării de către proprietar a dovezii existenței asigurării de răspundere civilă pentru pagube produse terților prin accidente de autovehicule. 28. Neîndeplinirea obligației de întreținere a drumului public pe timp de iarnă, potrivit reglementărilor în vigoare. Articolul 106, alineatul 1. Până la expirarea perioadei de suspendare a exercitării dreptului de a conduce, conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier și tramvai trebuie să se prezinte la serviciul poliției rutiere care îl are în evidență pentru verificarea cunoașterii regulilor de circulație. După cum urmează: a. Când permisul de conducere i-a fost reținut pentru conducerea sub influența băuturilor alcoolice sau pentru nerespectarea regulilor privind prioritatea de tresere, depășirea sau trecerea la culoarea roșie a semaforului. Dacă prin aceasta s-a produs un accident de circulație din care a rezultat avarierea unui vehicul sau alte pagube materiale. b. Când fapta a fost urmărită ca infracțiune contra siguranței circulației pe drumurile publice, iar procurorul a dispus clasarea ori renunțarea la urmărirea penală sau instanța a dispus renunțarea la aplicarea pedepsei ori amânarea aplicării pedepsei.
când a solicitat reducerea perioadei de suspendare a exercitării dreptului de a conduce, conform articolul 104, alineatul 2. Perioada de suspendare a exercitării dreptului de a conduce autovehicule, tractoare agricole sau forestiere ori tramvaie, se prelungește cu 30 de zile. Dacă titularul permisului de conducere nu promovează testul de cunoaștere a regulilor de circulație, în situațiile prevăzute la alineatul 1 litera A și B, sau nu se prezintă la serviciul poliției rutiere pentru susținerea verificării cunoașterii regulilor de circulație. Articolul 107. Sancțiunile prevăzute la articolul 100 alineatul 3, articolul 101 alineatul 3, articolul 102 alineatul 3, articolul 103 alineatul 2 și la articolul 106 se aplică și instructorului autoatestat, aflat în procesul de instruire practică a persoanelor, pentru obținerea permisului de conducere, ori examinatorului aflat în timpul desfășurării probei practice a examenului pentru obținerea permisului de conducere. Articolul 108 alineatul 1. Săvârșirea de către conducătorul de autovehicul, tractor agricol sau forestier, ori tramvai a uneia sau mai multor contravenții atrage, pe lângă sancțiunea amenzii și aplicarea unui număr de puncte de penalizare, după cum urmează a. 2 puncte de penalizare pentru săvârșirea următoarelor fapte. 1. Folosirea incorectă a luminilor de drum la întâlnirea cu un autovehicul și tractor agricol sau forestier, care circulă din sens opus. 2. Folosirea telefoanelor mobile în timpul conducerii, cu excepția celor prevăzute cu dispozitive de tip mâini libere. 3. Nerespectarea obligației de a purta, în timpul circulației pe drumurile publice, centura de siguranță, ori căștile de protecție omologate, după caz, care depășirea cu 10 km/h a vitezei maxime admise pe sectorul de drum respectiv pentru categoria din care face parte autovehiculul condus, constatată, potrivit legii, cu mijloace tehnice omologate și verificate metrologic. 5. Circulația pe un sector de drum pe care accesul este interzis. 6. Nerespectarea regulilor privind manevra de întoarcere, mersul înapoi, schimbarea benzii de circulație sau a direcției de mers. 7. Nerespectarea obligației de a folosi luminile de întâlnire și pe timpul zilei, pe autostrăzi, drumuri expres și pe drumuri naționale europene. 8. Oprirea neregulamentară. 9. Folosirea incorectă a luminilor de drum față de autovehiculul și tractorul agricol sau forestier, care circulă în fața sa, în aceeași direcție de mers. 3 puncte de penalizare pentru săvârșirea următoarelor fapte. 1. Oprirea nejustificată sau circulația pe banda de urgență a autostrăzilor, ori oprirea pe partea carosabilă a drumurilor expres sau a drumurilor naționale europene. 2. Depășirea cu 21-30 km/h a vitezei maxime admise pe sectorul de drum, respectiv pentru categoria din care face parte autovehiculul condus, constatată, potrivit legii, cu mijloace tehnice omologate și verificate metrologic. 3. Nerespectarea regulilor privind manevra de întoarcere, mersul înapoi, schimbarea benzii de circulație sau a direcției de mers, dacă prin aceasta s-a produs un accident din care au rezultat avarierea unui vehicul sau alte pagube materiale. 4. Nepăstrarea unei distanțe corespunzătoare față de vehiculul care îl precede, dacă prin aceasta s-a produs un accident din care au rezultat avarierea unui vehicul sau alte pagube materiale. 5. Nerespectarea semnificației indicatorului ocolire, instalat pe refugiul stațiilor de tramvai. 6. Pătrunderea într-o intersecție atunci când circulația în interiorul acesteia este blocată. 7. Staționarea neregulamentară. 8. Folosirea luminilor de ceață în alte condiții decât pe timp de seață. 9. Nerespectarea obligației conducătorului de autovehicul de se asigura că persoanele minore poartă centurii de siguranță sau sunt transportate în dispozitive de fixare, în scaune pentru copii omologate, în condițiile prevăzute de regulament. 10. Nerespectarea dispozițiilor. Articolul 36, alineatul D13, sau a condițiilor prevăzute de regulament
privind transportul copiilor în autovehicule care nu sunt echipate cu sisteme de siguranță. C.4 puncte de penalizare pentru săvârșirea următoarelor fapte. 1. Nerespectarea obligațiilor care îi revin în cazul vehiculelor rămase în pană sau avariate. 2. Refuzul înmânării actului de identitate, permisului de conducere, certificatului de înmatriculare sau de înregistrare, a celorlalte documente prevăzute de lege, la cererea polițistului rutier, precum și refuzul de a permite verificarea vehiculului. 3. Depășirea cu 31-40 km/h a vitezei maxime admise pe sectorul de drum respectiv, pentru categoria din care face parte autovehiculul condus, constatată, potrivit legii, cu mijloace tehnice omologate și verificate metrologic. 4. Circulația în timpul nopții sau ziua, pe timp de ceață, ninsoare abundentă sau ploaie torențială, cu un autovehicul și tractor agricol sau forestier, fără lumini sau fără semnalizare corespunzătoare. 5. Conducerea unui autovehicul și tractor agricol sau forestier sau tractarea unei remorci atunci când dovada înlocuitoare a certificatului de înmatriculare sau de înregistrare este eliberată fără drept de circulație sau durata acesteia a expirat. Deși 6 puncte de penalizare pentru săvârșirea următoarelor fapte. 1. Refuzul de a permite imobilizarea vehiculului sau verificarea tehnică a acestuia. 2. Nerespectarea semnificației semnalelor regulamentare ale agenților de cale ferată, care dirigează circulația la trecerile la nivel cu calea ferată. 3. Depășirea cu 41-50 km/h a vitezei maxime admise pe sectorul de drum respectiv pentru categoria din care face parte autovehiculul condus, constatată, potrivit legii, cu mijloace tehnice omologate și verificate metrologic. 4. Conducerea pe drumurile publice a unui vehicul, fără a avea montată una dintre plăcuțele cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare, ori dacă plăcuțele cu numărul de înmatriculare ori de înregistrare nu sunt fixate în locurile special destinate. FENG, circulația sau staționarea pe spațiul interzis care separă sensurile de circulație pe autostrade. SEX, staționarea ori parcarea autovehiculelor pe autostradă în alte locuri decât cele special amenajate și semnalizate. 7. Executarea pe autostradă a manevrei de întoarcere sau de mers înapoi. Circulația sau traversarea de pe un sens de circulație pe celălalt prin zonele interzise, respectiv prin zona mediană sau racordurile dintre cele două părți carosabile. 8. Nerespectarea semnificației indicatoarelor. Trecere la nivel cu o cale ferată simplă, fără bariere. Trecere la nivel cu o cale ferată dublă, fără bariere sau oprire instalate la trecerea la nivel cu o cale ferată. 9. Schimbarea direcției de mers prin viraj spre stânga, dacă prin aceasta se încalcă marcajul longitudinal continuu care separă sensurile de circulație. 10. Pătrunderea într-o intersecție dirijată prin semafoare, dacă prin aceasta se produce blocarea circulației în interiorul intersecției. Alineatul 2. Procedura de înregistrare a punctelor de penalizare se stabilește prin regulament. Articolul 109, alineatul 1. Constatarea contravențiilor și aplicarea sancțiunilor se fac direct de către polițistul rutier, iar în punctele de trecere a frontierei de stat a României, de către polițiștii de frontieră. Alineatul 2. Constatarea contravențiilor se poate face și cu ajutorul unor mijloace tehnice certificate sau mijloace tehnice omologate și verificate metrologic, consemnându-se aceasta în procesul verbal de constatare a contravenției. Alineatul 3. În cazurile prevăzute la alineatul 2, procesul verbal se poate încheia și în lipsa contravenientului, după stabilirea identității conducătorului de vehicul, menționându-se aceasta în procesul verbal, fără a fi necesară confirmarea faptelor de către martori. Alineatul 4. Forma și conținutul procesului verbal de constatare a contravenției se stabilesc prin regulament. Alineatul 5. Contravenientul, cu excepția persoanei juridice, poate achita în termen de cel mult 2 zile lucrătoare de la data primirii procesului verbal de constatare a contravenției, jumătate din minimul amenzii prevăzute de lege. Alineatul 6.
Pentru amenziile contravenționale în cuantum de până la 20 puncte amendă, contravenientul poate achita pe loc agentului constatator jumătate din minimul amenzii prevăzute de lege. Alineatul 7. În cazul prevăzut la alineatul 6, agentul constatator eliberează contravenientului chitanța reprezentând contravaloarea amenzii, în care se menționează data, numele și prenumele contravenientului, fapta săvârșită, actul normativ care stabilește și sancționează contravenția, numele, prenumele și semnătura agentului constatator, nemai fiind necesară încheierea procesului verbal de constatare a contravenției dacă nu se dispune, și o sancțiune contravențională complementară. Alineatul 8. Amenziile privind circulația pe drumurile publice se achită în condițiile legii și se fac venit integral la bugetele locale. Alineatul 9. Prevederile prezentei ordonanțe de urgență referitoare la contravenții se completează cu cele ale ordonanței Guvernului nr. 2/2001 privind regimul juridic al contravențiilor, aprobată cu modificări și completări prin legea nr. 180/2002, cu modificările și completările ulterioare, dacă prin prezenta ordonanță de urgență nu se dispune altfel. Articolul 110. În cazul în care împotriva titularului permisului de conducere s-a luat măsura de siguranță prevăzută la articolul 108 litera C din Codul Penal, suspendarea exercitării dreptului de a conduce se dispune pe întreaga perioadă cât durează interzicerea dreptului de a exercita profesia sau ocupația de conducător de autovehicul. Articolul 111 alineatul 1. Permisul de conducere sau dovada înlocuitoare a acestuia se reține în următoarele cazuri: a. Acumularea a cel puțin 15 puncte de penalizare. B. Când titularul acestuia a săvârșit una dintre infracțiunile prevăzute la articolul 334, articolul 335 alineatul 2, articolul 336, 337, articolul 338 alineatul 1 și la articolul 339 alineatul 2, 3 și 4 din Codul Penal, că la săvârșirea uneia dintre contravențiile prevăzute la articolul 100 alineatul 3, articolul 101 alineatul 3, articolul 102 alineatul 3 și în situația prevăzută la articolul 115 alineatul 1, de când titularul acestuia a fost declarat inapt pentru a conduce autovehicule, tractoare agricole sau forestiere ori tramvaie. E când prezintă modificări, stersaturi sau adaugări ori este deteriorat. F. Când se află în mod nejustificat asupra altei persoane. G. Când perioada de valabilitate a expirat. Alineatul 2. La reținerea permisului de conducere în cazurile prevăzute la alineatul 1, titularului acestuia îi se eliberează o dovadă înlocuitoare cu sau fără drept de circulație. Alineatul 3. În situațiile prevăzute la alineatul 1 litera A și D, la articolul 102 alineatul 3 litera A și C din prezenta ordonanță de urgență, precum și în cele menționate la articolul 334 alineatul 2 și 4, articolul 335 alineatul S2, articolul 336, 337, articolul 338 alineatul 1, articolul 339 alineatul 2, 3 și 4 din Codul Penal, dovada înlocuitoare a permisului de conducere se eliberează fără drept de circulație. Alineatul 4. Permisul de conducere al conducătorului de autovehicul, tractor agricol sau forestier ori tramvai, implicat într-un accident de circulație din care a rezultat uciderea sau vatamarea corporală a unei persoane, se reține de către poliția rutieră dacă acesta a încălcat o regulă de circulație, eliberându-se dovada înlocuitoare fără drept de circulație, în situația în care regula de circulație încălcată este una dintre cele prevăzute la articolul 102, alineatul 3, litera A și C, sau dovada înlocuitoare cu drept de circulație pentru o perioadă de 15 zile, în celelalte cazuri. Alineatul 5. În situațiile prevăzute la alineatul 1, litera E și G, și la alineatul 3, litera B și E, din prezenta ordonanță de urgență, la articolul 100, alineatul 3, la articolul 101, alineatul 3, precum și la articolul 334, alineatul 1 și 3, din Codul Penal, dovada înlocuitoare a permisului de conducere se eliberează cu drept de circulație pentru o perioadă de 15 zile. Alineatul 6. La cererea titularului permisului de conducere reținut în condițiile alineatul 1 litera B sau ale alineatul
4. Procurorul care efectuează urmărirea penală sau exercita supravegherea cercetării penale ori, în faza de judecată, instanța de judecată investită cu soluționarea cauzei, poate dispune prelungirea dreptului de circulație, cu câte cel mult 30 de zile, până la dispunerea neînceperii urmăririi penale, scoaterii de sub urmărire penală ori încetarii urmăririi penale, sau, după caz, până la rămânerea definitivă a hotărârii judecătorești. Modul de soluționare a cererii de prelungire a dreptului de circulație se comunică și șefului poliției rutiere pe raza căreia s-a comis fapta. Alineatul 7. Alineatele 3 și 5 se aplică în mod corespunzător și în situația în care se reține dovada înlocuitoare a permisului reținut pentru o faptă săvârșită anterior, aflată în termenul de valabilitate. Termenul de valabilitate al noii dovezi nu îl poate depăși pe cel al primei dovezi. Articolul 112 alineatul 1. Certificatul de înmatriculare sau de înregistrare ori dovada înlocuitoare a acestuia se reține de către poliția rutieră în următoarele cazuri. A. Vehiculul nu are efectuată inspecția tehnică periodică valabilă, că nu sunt respectate normele tehnice constructive referitoare la transportul produselor periculoase. Că vehiculul circulă noaptea fără faruri sau lămpi de semnalizare, dispozitivele de iluminare și semnalizare luminoase, mijloacele fluorescent reflectorizante, prevăzute în normele tehnice în vigoare. Vehiculul circulă cu defecțiuni majore la sistemele de iluminare-semnalizare sau cu alte dispozitive decât cele omologate. Sistemul de frânare de serviciu este defect. F. Sistemul de frânare de ajutor sau de staționare este defect. G. Mecanismul de direcție prezintă uzuri peste limitele admise. H. Anvelopele au alte dimensiuni sau caracteristici decât cele prevăzute în cartea de identitate a vehiculului. Prezintă tăieturi sau rupturi ale cordului, ori sunt uzate peste limita legal admisă. Și un autovehiculul nu este dotat la circulația pe drumurile publice acoperite cu zăpadă, gheață sau polei, cu anvelope de iarnă, iar autovehiculul de transport marfă, cu o masă totală maximă autorizată mai mare de 3,5 tone, și autovehiculul de transport persoane cu mai mult de 9 locuri pe scaune, inclusiv cel al conducătorului auto, nu sunt echipate cu anvelop de iarnă pe roțile axelor de tracțiune, ori nu au montate pe aceste roți lanțuri sau alte echipamente antiderapante certificate. Zgomotul în mers sau staționare depășește limita legală admisă pentru tipul respectiv de vehicul. Și motorul emite noxe poluante peste limitele legal admise. Ca elementele dispozitivului de cuplare pentru remorcare, prezintă uzuri pronunțate ori nu sunt compatibile, fiind de natură să provoace desprinderea remorcii sau dezechilibrarea ansamblului. La autovehiculul, tractorul agricol sau forestier, ori tramvaiul are aplicate pe părbriz lunetă sau geamurile laterale afișe sau reclame publicitare, folii neomologate și sau nemarcate corespunzător, ori accesorii care restrâng sau estompează vizibilitatea în timpul mersului, atât din interior, cât și din exterior. Autovehiculul și tractorul agricol sau forestier are aplicat pe partea frontală și sau posterioară a acestuia afișe, înscrisuri sau reclame, care diminuează eficacitatea dispozitivelor de iluminare și semnalizare luminoasă, ori citirea numărului de înmatriculare. Autovehiculul și tractorul agricol sau forestier prezintă scurgeri semnificative de carburant sau lubrifiant. Plăcuțele cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare nu sunt conforme cu standardul, ori au aplicate dispozitive de iluminare, altele decât cele omologate. Pe datele din certificatul de înmatriculare sau de înregistrare nu concordă cu caracteristicile tehnice ale vehiculului, clar vehiculul nu a fost radiat din circulație, în cazurile prevăzute în prezenta ordonanță de urgență. Vehiculul nu este asigurat de răspundere civilă în caz de pagube produse terților prin accidente de circulație, conform legii. Deținătorul vehiculului nu a preschimbat certificatul de înmatriculare sau de înregistrare, în conformitate cu prevederile legale. Vehiculul nu are montată una dintre plăcuțele cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare. Vehiculul are lipsă elemente ale caroseriei, ori aceasta este într-o stare avansată de degradare. Lipsa dotărilor obligatorii pe autovehicule destinate învățării conducerii autovehiculelor și tractoarelor agricole sau forestiere,
în procesul instruirii persoanelor în vederea obținerii permisului de conducere prevăzute de reglementările în vigoare. Alineatul 2. În situațiile prevăzute la alineatul 1 litera B, C, M, G, H1K, O, P, R și S, la reținerea certificatului de înmatriculare sau de înregistrare, polițistul rutier eliberează conducătorului de vehicul o dovadă înlocuitoare fără drept de circulație, iar în cazurile prevăzute la alineatul în litera A, D, F, H, I, I, L, M, N, T, U, V și X, o dovadă înlocuitoare cu drept de circulație pentru zile. Alineatul 3. În situațiile prevăzute la alineatul 1, litera B, O, P, RIDA și SES, odată cu reținerea certificatului de înmatriculare, polițistul rutier retrage și plăcuțele cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare. Alineatul 4. Certificatul de înmatriculare sau de înregistrare și plăcuțele cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare, cu excepția celor care nu corespund standardelor, se restituie proprietarului sau utilizatorului vehiculului de către poliția rutieră, la prezentarea de către acesta a dovezii încetării motivului pentru care documentul a fost reținut, în condițiile prevăzute în regulament. Articolul 113 alineatul 1. Permisul de conducere se restituie titularului a la expirarea perioadei de suspendare, c la încetarea măsurii de siguranță prevăzute la articolul 108 litera C din Codul Penal, e, în baza hotărârii judecătorești rămase definitive prin care s-a dispus achitarea inculpatului, ori procesul verbal de constatare a contravenției a fost anulat. F la încetarea cauzelor pentru care a fost retras permisul de conducere în condițiile articolul 97, alineatul 4, certificată printr-un act medico-legal. Alineatul 1.1. Titularul permisului de conducere eliberat de o autoritate străină, împotriva căruia s-a dispus suspendarea dreptului de a conduce, poate solicita șefului poliției rutiere pe raza căreia a fost constatată fapta, restituirea documentului, înainte de expirarea perioadei de suspendare, cu cel mult o zi lucrătoare înainte de data părăsirii teritoriului României. Alineatul 2. Permisul de conducere se restituie de către poliția rutieră în condițiile stabilite în regulament. Alineatul 1.2. În situația restituirii permisului de conducere potrivit alineatul 11, Inspectoratul General al Poliției Române comunică sancțiunea aplicată autorității străine care a eliberat documentul. Articolul 114 alineatul 1. Anularea permisului de conducere se dispune în următoarele cazuri. A. Titularul permisului de conducere a fost condamnat printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitivă pentru o infracțiune care a avut ca rezultat uciderea sau vătămarea corporală a unei persoane, săvârșită ca urmare a nerespectării regulilor de circulație. B. Titularul permisului de conducere a fost condamnat printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitivă pentru infracțiunile prevăzute la articolul 334 alineatul 2 și 4, articolul 335 alineatul 2, articolul 336, 337, articolul 338 alineatul N, articolul 339 alineatul 2, 3 și 4 din Codul Penal. De titularului permisului de conducere i s-a aplicat, printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitiv, pedeapsa complementară a interzicerii dreptului de a conduce anumite categorii de vehicule stabilite de instanțe prevăzute la articolul 67 alineatul 1, litera I, din Codul Penal. E. Permisul de conducere a fost obținut cu încălcarea normelor legale, situație constatată de instanța competentă. F. Permisul de conducere a fost obținut în perioada în care titularul era cercetat sau judecat în cadrul unui proces penal pentru săvârșirea unei infracțiuni la regimul circulației pe drumurile publice, atunci când acesta a fost condamnat printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitivă. Alineatul 2. Permisul de conducere se anulează și în cazul în care titularul acestuia a decedat. Alineatul 3. Procedura anulării permisului de conducere se stabilește prin regulament. Articolul 115 alineatul 1. Suspendarea exercitării dreptului de a conduce sau anularea permisului de conducere se dispune de către Poliția Rutieră din cadrul Inspectoratului General al Poliției Române și în cazul în care împotriva titularului acestuia
S-a hotărât o astfel de măsură de către o autoritate străină competentă pentru o faptă săvârșită pe teritoriul altui stat, în condițiile stabilite prin Convenția Europeană cu privire la efectele internaționale ale interzicerii exercitării dreptului de a conduce un vehicul cu motor, adoptată la Bruxelles la 3 iunie 1976, ratificată de România prin legea nr. 126/1997. Alineatul 2. Hotărârea asupra suspendării exercitării dreptului de a conduce un vehicul sau anulării permisului de conducere se comunică titularului de către poliția rutieră care a dispus măsura. Articolul 116, alineatul 1. Persoana al cărei permis de conducere a fost anulat ca urmare a rămânerii definitive a unei hotărâri judecătorești de condamnare pentru una dintre faptele prevăzute la articolul 114, alineatul 1 și la articolul 115, alineatul 1, se poate prezenta la examen pentru obținerea unui nou permis de conducere pentru toate categoriile avute anterior, după caz, dacă a intervenit una dintre situațiile următoare. A. Au trecut 6 luni de la data executării pedepsei amenzii sau a pedepsei în regim de privare de libertate ori la locul de muncă. B. A trecut un an de la data gracierii pedepsei sau a rămânerii definitive a hotărârii judecătorești prin care s-a dispus suspendarea executării pedepsei sub supraveghere. C. A intervenit amnistia. D. Interzicerea dreptului de a conduce anumite categorii de vehicule stabilite de instanță, prevăzută la articolul 66, alineatul 1. Litera I din Codul Penal a expirat sau a fost revocată. Alineatul 2. Persoana căreia i-a fost anulat permisul de conducere înainte de intrarea în vigoare a prezentei ordonanțe de urgență, ca urmare a săvârșirii, într-un interval de 6 luni de la restituirea permisului de conducere, a unei fapte care atrăgea suspendarea exercitării dreptului de a conduce, se poate prezenta la examen în vederea obținerii unui nou permis de conducere, fără a fi necesară trecerea vreunui termen de la data aplicării măsurii administrative. Alineatul 2.1. Persoana căreia i-a fost anulat permisul de conducere, ca urmare a condamnării pentru o infracțiune care a fost dezincriminată, în condițiile articolul 4 din Codul Penal, se poate prezenta la autoritatea competentă pe raza căreia își are domiciliul sau reședința, pentru eliberarea unui nou permis de conducere, în condițiile Ordinului Ministrului Afacerilor Interne prevăzut la articolul 24 alineatul 53, fără a mai susține examen și cu prezentarea documentului care atestă o astfel de situație. Alineatul 2.2. În situația în care anularea permisului de conducere nu a fost dispusă până la depunerea cererii de restituire de către titularul permisului de conducere, condamnat definitiv pentru o infracțiune care a fost dezincriminată. În condițiile articolul 4 din Codul Penal, șeful serviciului rutier competent dispune restituirea acestuia, în baza documentului care ateste o astfel de situație. Alineatul 3. Pentru prezentarea la examen în vederea obținerii unui nou permis de conducere, persoana aflată în una dintre situațiile prevăzute la alineatul 1 și 2 trebuie să facă dovada că a. Este aptă din punct de vedere medical, b. Nu a fost condamnată prin hotărâre judecătorească rămasă definitivă pentru una dintre infracțiunile prevăzute la articolul 24 alineatul 6, cu excepția cazurilor în care a intervenit una dintre situațiile prevăzute la alineatul 1. Articolul 117 alineatul 1. Imobilizarea unui vehicul se dispune de către polițistul rutier în cazul săvârșirii de către conducătorul acestuia a uneia dintre următoarele fapte. A. Conducerea unui vehicul neînmatriculat sau neînregistrat, ori cu număr de înmatriculare sau de înregistrare fals, ori fără a avea montate plăcuțele, cu numărul de înmatriculare sau de înregistrare. B. Conducerea unui vehicul, a cărui stare tehnică pune în pericol grav siguranța circulației, deteriorează drumul public sau afectează mediul. C. Conducerea unui vehicul cu încălcarea regulilor referitoare la transportul mărfurilor periculoase, ori cu gabarite și sau mase depășite, de conducerea unui vehicul despre care există date sau indicii că face obiectul unei fapte de natură penală. Refuză să se legitimeze. F. Se află sub influența băuturilor alcoolice, a produselor sau substanțelor stupefiante, ori a medicamentelor cu efecte similare acestora,
iar conducerea vehiculului nu poate fi asigurată de o altă persoană, că nu respectă timpii de conducere și de odihnă prevăzuți de lege. Alineatul 2. Imobilizarea unui vehicul se dispune și în cazul în care conducătorul acestuia, ori unul dintre pasageri, săvârșește o faptă de natură penală sau este urmărit pentru săvârșirea unei infracțiuni. Alineatul 3. Pentru oprirea forțată sau imobilizarea în cazurile prevăzute la alineatul 1 și 2, poliția rutieră poate utiliza dispozitive speciale omologate. Alineatul 4. Procedura de imobilizare a vehiculelor în cazurile prevăzute la alineatul 1 și 2 se stabilește prin regulament.